copiii ca să pui prima vorbă, primul pas. Copiii, când se duc la școală, vreau să duc la școală și pe urmă spun când s-a terminat școala asta. Și așa mai departe. Sunt multe lucruri pe care noi le așteptăm în viața de toate zilele. Dar dacă am întrebat pe oamenii din stradă ce așteaptă ei, probabil că, după cum e situația de azi, ar spune că așteptăm să treacă pandemia. Pentru că asta e o problemă mare și trăim o vreme că așa ceva n-a fost niciodată. De când țin minte eu și de cum au povestit părinții noștri, erau virus care apăreau și în 2-3 luni, maxim jumătate de ani treceau. S-a pornit aceasta și parcă se termina vara, iar se pornește. N-a fost așa ceva. Dar Dumnezeu aici își arată puterea. Și sunt mulți care nu cred. Un frate de la Moldova îmi spunea, eu nu cred și așa. Asta era prin martie-aprilie. Și când a ajuns pandemia în casa lui, crede. Dar aș vrea să citesc un verset de la Habacuc, capitolul 3. Spune așa, Habacuc, capitolul 3, primele 6 versete, citesc. Rugăciunea prorocului Habacuc. Când am auzit, Doamne, ce ai vestit, m-am îngrozit. Însuflețește-ți lucrarea în cursul anilor. Doamne, fă-te cunoscut în trecerea anilor, dar în mânia Ta, adu-ți aminte de îndurările Tale. Dumnezeu vine din Teman și Cel Sfânt vine din muntele Paran. Măreția Lui acopere cerurile și slava Lui umple pământul. Strălucirea Lui este ca lumina soarelui, din mâna Lui pornesc raze și acolo este ascunsă tăria Lui. Înaintea Lui merge ciuma și molima calcă pe urmele Lui. Se oprește și măsoară pământul cu ochiul, privește și face pe neamuri să tremure. Munții cei veșnici se sfărâmă, dealurile cele vechi se pleacă, El umblă pe cărări veșnice. Și mi-a fost interesant căci spune că se oprește și măsoară pământul cu ochiul, privește și face pe neamuri să tremure. Și asta o vedem în zilele noastre. Pentru că un simplu virus și într-un timp atât de scurt a închis toată lumea în casă. Și Dumnezeu face pe oameni să tremure de atâta că oamenii merg din rău în mai rău. Și dacă, cum mi-aduc aminte eu, cu 60 de ani în urmă era purtarea oamenilor diferită de ziua de azi. Și dacă când învățam la școală, erau 3 miliarde de față pământ, l-am pus peste 7, s-au doblat și păcatele. Vedem legile care și purtarea, comportarea oamenilor în ziua de azi, cât este de nelegiuită. Și Dumnezeu își arată puterea. Dar cu toate acestea, oamenii nu iau seama la ceea ce vorbește Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu vorbește când într-o fel, când în altul, dar oamenii nu vreau să se întoarcă la Domnul, dar merg din rău în mai rău și au numai o formă de evlavie, dar tăgădesc puterea lui Dumnezeu. Și ce poate să aștepte un om care n-are pe Dumnezeu în viața lui? N-are nicio așteptare bună, pentru că el nu crede. El azi e aici, dar mâine spune că el nu o să fie, dar nu se termină aici. Și David spune că dimineața eu îmi îndrept rugăciunea spre tine și aștept. Ce aștepta el? David, și dacă știm
Psalmul 130 și am citesc numai un verset. Psalmul 130 spune așa, versetul 6. Sufletul meu așteaptă pe Domnul, mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Da, mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Iată ce aștepta David. Și el spune că mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Când se construia clădirea bisericii, frații erau câte doi, făceau de strajă. Și eram câte doi și până la ora 12 mai trecea timpul cum trecea. Mai vorbeam, pe la 12 termina vorba și aștepta să treacă timpul. Și trecea, te gândeai, până dimineața, că atât timp este și te uitai, au trecut 5 minute, 10 minute. Și tot așa trece, așteptai dimineața. Dar David așteaptă pe Domnul mai mult decât așteaptă străjerii dimineața și spune, și repetă încă o dată acest lucru. Ce așteptăm noi ca creștini, ca familie, și personal, și ca biserică? Noi putem face multe planuri, dar toate aceste planuri pot să nu se împlinească. E de ajuns un virus și se strică planurile și la omenire, și la oameni, și la business, și la toate lucrurile. Deci este un lucru care noi trebuie să fie prioritar pentru noi și asta e așteptarea venirii Domnului, așa cum David spune că dimineața îmi îndrept rugăciune spre tine și aștept. Și acolo spune în 130 psalmul că sufletul meu așteaptă pe Domnul. Aceasta trebuie să fie așteptarea noastră. Și pentru aceasta trebuie ca în fiecare zi să începem viața noastră, ziua noastră cu rugăciune și cu citirea Cuvântului Dumnezeu. Și asta ne va ajuta ca permanent noi să fim în legătură cu Domnul, să cugităm la Cuvântul Lui. Pentru că dacă începem cu aceasta ne va ajuta ca să cugităm la Cuvântul Dumnezeu. Și vom fi pregătiți pentru venirea Domnului, pentru că planuri multe putem să facem, dar prioritar noi trebuie să fim gata pentru a întâlni pe Domnul. Și la urmă am vrut să citesc un verset de la Evrei 9:28. Pune așa, tot așa Hristos, după ce s-a adus jertfă o singură dată, ca să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară nu în vederea păcatului, ca să aducă mântuirea celor ce îl așteaptă. Deci așteptarea aceasta a noastră trebuie să fie permanentă și trebuie să fie prioritară pentru noi, pentru că celelalte planuri pot să nu se împlinească, dacă vom începe fiecare zi cu Domnul și vom fi gata pentru a-L întâmpina pe Domnul, atunci El ne va aduce mântuirea pentru că noi îl așteptăm. Aceasta trebuie să fie așteptarea noastră zi de zi, întotdeauna, și Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Plecăm genunchi și ne rugăm. Doamne, Tată, îți mulțumim pentru că și în această dimineață am putut ca să venim și în casă de rugăciune. Îți mulțumim pentru că și lucrezi prin Duhul Sfânt, Doamne, și la inima mea, Doamne, bați și mă mustri atunci, Doamne, când ceva greșit sau ceva când nu este în regulă, Doamne, și Doamne ești cel care mă folosești și mă conduci pentru ca să mă modelez după voia Ta. Tată, Tu ești un Dumnezeu plin de dragoste și un Dumnezeu plin de milă și asta aștept și de la noi. Deci, Doamne, Te rog să mă împline, Doamne, de multă dragoste și să mă folosim la Duhul Sfânt. Tată, vreau să
binecuvântezi în întreaga biserică. Vreau să binecuvântezi pe cei care sunt boami, cei, Doamne, care sunt în diferite, Doamne, suferințe, atât trupești cât și sufletești, Doamne, care aștept, Doamne, o mângâiere. Te rog, Doamne, pentru ca Tu să fii mângâiere celor, Doamne, care sunt în suferință. Tata, te rog ca să binecuvântezi toți ca suntem aici în acest loc, Doamne, de asemenea ca cei care sunt, Doamne, acasă, care de teori nu ne mai vedem atâta timp, ne ducem aminte, Doamne, de ei. Toți îți mulțumim pentru că știm ca să fim, Doamne, în acest număr, putem ca să fim aici, să fim în această părtășie frățească, în această părtășie în care, Doamne, ești Tu. Astăzi, Doamne, dorim, pentru ca dintr-o inimă curată să ne ducem aminte. Și pentru că Tu, Doamne Iisuse, ai venit pe acest pământ. Ai venit ca om, Doamne, și ai sfărit în trupul Tău, ai vărsat sânge pentru păcatele noastre. Doamne, și astăzi ne aștept pentru ca să fim și în împărăție Ta. Și, Doamne, ajută pentru ca să se ducem aminte toate acestea. Amin. Doamne, să mulțumesc de cel care sunt frumoasă și binecuvântată. Rugăciunea Ta și venirea Ta și nouă că și Tu, cu adevărat, ești un Dumnezeu viu și veșnic. Tu ești Cel care ai creat pământul și cerul. Tu ești Cel care ne-ai creat pe noi după chip și asemănarea Ta. Doamne, îți mulțumesc că și Tu și pe mine m-ai așteptat. Ai așteptat să-mi deschid inima față de Tine. Doamne, Te rog să mă ierți atunci când neglijez cuvântul Tău, când n-am timp să stau în genunchi. Dă-mi putere, Doamne, ca în vremuri ca acestea să fim mai atenți în toate lucrurile, să stăm tare în cuvântul Tău și să ne ferim de păcat. Doamne, mărește-ne credința așa lângă orice frică, orice teamă, știind că și Tu ești cu noi, Tu ne ții în dreapta Ta biruitoare. Tu ai fost cu copiii Tăi pe vremuri și ești cu noi, cred cu adevărat, Doamne. Tu ai fost când am fost în încercări, în boli, în necazuri, în lipsuri. Doamne, atât de mare ești, dă-ne putere să Te onorăm atunci când suntem plini de slăbăciuni. Binecuvintează frații în lucrarea Ta. O protește de cel rău, Doamne, binecuvântează familiile lor. Dă-le putere să Te slavească cu putere, Doamne, să vestească cuvântul Tău așa cum este scris. Dar noi ca membri, Doamne, să trăim cuvântul Tău, să-l trăim în fiecare zi. Pentru că și Doamne, Tu aceasta ne-ai chemat să fim lumină, lumea aceasta unde este întuneric tot mai des. Ajută-ne să Te mărturisim cu viața noastră, cu vorbirea noastră, cu totul ce avem. În numele Domnului Iisus, binecuvântează bolnavi care zac pacul de boală. Doamne, dă-le mângâiere și pacea Ta. Fac-se voia Ta în viața lor. Fii Tu slăvit, Tată bun, că și ești plin de bunătate în orice clip, în orice vreme. Îți mulțumim de ploaie care ne dai pe acest pământ. Îți mulțumim de pacea și liniște în biserica aceasta și de pacea și liniște în țara aceasta. Doamne, binecuvintează conducătorii țării acestea. Doamne, dă înțelepciune și putere ca să înlăture orice păcat care domnește în multe inimi. Doamne, ajută-ne ca noi să stăm tari, uniți unii cu alții și să înălțăm rugăciuni către Tine, ca cel rău să nu biruie pe cei care se închină Ție în duh și în adevăr. Fii Tu lăudat și preamărit în numele Iisus, mă rugăm de acum până în veci. Amin. Amin. Toate din ceruri și în această dimineață adunați în numele Domnului Iisus, ne închinăm înaintea Ta și îți mulțumim pentru săptămâna care a trecut, în care Tu ne-ai protejat și ne-ai ajutat pe fiecare parte acolo unde ne-am aflat. Chiar dacă unii dintre noi, Doamne, au trecut prin felurite încercări, totuși Tu ai fost de partea fiecăruia și ajută-ne să le primim toate ca din mâna Ta și să fim recunoscători și mulțumitori.
Mă rog, Tată, că acolo unde n-am fost corect, unde am păcătuit, am greșit, iartă-mă, primește-mă, ai milă de mine, de familia mea, ai milă, Doamne, de Biserica Golgota și ajută-ne ca cu toți împreună să ne îndreptăm privirea către Tine și să fim gata să Te așteptăm când vei veni ca să ne iei acasă. Dar până atunci, dă-ne putere să rămânem tare în credință, să nu ne abatem nici la stânga, nici la dreapta, dar să Te urmăm pe Tine, Doamne Iisuse, așa cum Tu ai trăit și ai înfăptuit voia Tatălui Ceresc. Dă-ne și nouă putere la aceasta. Mă rog și pentru frații, Doamne, care sunt în conducere, fratele Pavel, fratele Ghiță, Doamne, dă putere, Doamne, în lucrare la care le chemat îndrăzneală, acolo unde să vorbească cuvântul Tău, poporului Tău, tinerilor, Doamne, ca să-L vorbească așa cum este scris. Și ajută-ne să-L primim și în viață să-L trăim, onorându-Te pe Tine ca Tatăl, Fiul și Duh Sfânt în veci. Amin. Amin. Rugăm rugăciunea Tatălui nostru. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Haideți să lăudăm pe Domnul cu cântarea 208, dacă ești purtat de valul furios. Și crezând că pe pietul de vii,
Lăudat să fie Domnul nostru, amin. Frați și surori, prieteni ai casei, Domnul, toți cei care ați ales ca în ziua aceasta să fiți alături de noi la închinare, mulțumim Domnului pentru modul în care El lucrează și ne rugăm ca Dumnezeu să fie stăpân peste toată lucrarea sa, amin. Și aș vrea să vă rog, dacă este cu putință data viitoare când venim în casa Domnului, nu vă înghesuiți doar pe o bancă, faceți loc, uitați câte bănci sunt libere ca să fie proporțional în ce privește intrarea noastră, șederea noastră în casa Domnului, ca păstrând în felul acesta și distanța, ne uitând că am trecut 2 săptămâni grele când mulți frați și surori de-a noastre au fost din nou, acest val a lovit biserica și mulți au fost bolnavi. Continuăm să fim atenți în privința aceasta. Continuăm să ne luptăm, să fim atenți, să păstrăm rânduiala așa cum ne învață cuvântul lui Dumnezeu și nu uitați că, spunea fratele Migă, nu crede, nu au crezut nici președintele și acum e bolnav. Dar se întâmplă, e ceva care spune Scriptura, intră și în casă împărătească și nu este scutit nimeni de așa ceva. De aceea vă îndemn din toată inima să facem parte și să ne facem partea noastră. Aș vrea să salutăm familia Aftanas, în special bucuria familiei, pentru că toți copiii sunt aici. S-a împlinit cuvântul. S-a împlinit cuvântul prorociei care în Isaia zice, nu te teme de nimic, căci eu sunt cu tine, eu voi aduce neamul tău de la răsărit și vă voi aduce înapoi și veți fi împreună. Pe toți cei de la apus îi voi aduce acasă. Spune în Isaia, capitolul 43. Îl citiți acasă, este o împlinire a cuvântului Dumnezeu, a celor care își pun nădejdea și încred. Și pentru familia Aftanas s-a împlinit lucrul acesta, cuvântul prorociei. Toți cei de la răsărit sunt acasă și ne rugăm ca Domnul să-i binecuvânteze. Amin. După amiază de la ora 5, tinerii au hotărât. Dumnezeu le-a pus pe inimă să aibă un serviciu în limba engleză, o părtășie împreună, să laude pe Domnul. Am bucurat să aud că alături de bucuria lor se vor uni și alt grup de la Renturi care vor veni în părtășie. Ne rugăm ca Dumnezeu să binecuvânteze acest nou început, în speranța că vor mai veni alți copii, alți tineri care sunt vorbitori de limba engleză și vor rămâne lângă cuvântul Domnului. Mă bucur pentru lucrul acesta, salut inițiativa venită din partea celor care stau în slujirea cu școală, cu tineretul și vreau din toată inima că ne rugăm, să vă spun că ne rugăm pentru dumneavoastră și vrem din toată inima să vă susținem în ceea ce faceți și ne rugăm ca Domnul să fie de partea dumneavoastră. Amin. Fraților, după terminarea bisericii, la 12:30, aici în cadrul bisericii, va începe o conferință specială legată pentru deja pregătirile pentru Crăciun. Vor veni din diferite biserici, reprezentanți, să întâlnească cu sora Veronica, să primească cutiile goale, dacă îi vedem că străini. Ei au venit cu un scop bine determinat, vă rog frumos să le arătăm respectul potrivit și tuturor celor care ne vizitează datorită lucrărilor respective. Luni vom avea întâlnirea de comitet și vreau ca frații din comitetul bisericii să fie prezenți la ora 7 pentru a aduce la îndeplinire lucrările care țin de rânduiala Domnului. Vreau să mulțumesc tuturor celor care ați răspuns chemării și vineri ați fost la curățenie. Am fost foarte surprins la ora 2 când am venit dintr-o vizită să văd că în jurul bisericii muncesc cu zor 5 persoane. Întrebarea care mi-o pun eu și o pun bisericii și am pus-o și dimineață în ce privește exact pilda Domnului Iisus Hristos care a vindecat pe cei 10. Știți ce a întrebat Domnul când unul a venit? A zis, dar unde sunt? Mai întreb și eu o dată ca să vedem dacă puteți răspunde și vreau din toată inima să fim atenți și în privința aceasta, frații mei. Era ceva de competența noastră, era ceva care trebuiam să facem noi și mă rog din toată inima să fim atenți în privirea aceasta. Mulțumim pentru susținerea financiară pe care continuați să o faceți și Biserica Domnului să poată înainta. Mă rog din toată inima ca Dumnezeu să binecuvânteze pe oricine care a hotărât să fie dătător voios, fie zăciuiala, fie dărnicia sau cei ce Dumnezeu i-a pus pe inimă, să ridice, să facă înaintarea bisericii, lucrarea bisericii, să meargă înainte. Să ne putem întreține în felul acesta și să putem fi de folos altora și lucrărilor la care suntem chemați, după călăuzirea Duhului. Mulțumim pentru lucrul acesta și vă rugăm din toată inima ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nu uitați, la ieșire sau la intrare este acea cutie poștală și ceea ce v-a pus Dumnezeu pe inimă, puneți acolo. Și mulțumim pentru modul minunat în care Dumnezeu lucrează și în felul acesta. Amin? Haideți să continuăm să lăudăm pe Domnul cu o cântare, pregătind inimile noastre să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să cântăm cântarea La cruce unde Hristos muri.
În dimineața aceasta am rămas surprins că cel care a vorbit la primul serviciu, fratele Petrică, de la Cioclea, păstorul bisericii din Massachusetts, din Greenfield, a vorbit din același pasaj, dintr-același capitol. Dumnezeu mi-a pus pe inimă să merg pe primele 11 versete, dumnealui a început de la versetul 12. Sincer, n-am vorbit niciodată cu el, nu ne-am sfătuit în privința asta, am vorbit la nuntă, ne-am salutat ca deja rude în devenire, prin alianță, prin căsătoria făcută, dar nu ne-am sfătuit să predicăm în același cuvânt. Dar știu atâta. Eu cred într-o călăuzire a Duhului care vine din partea lui Dumnezeu. Acelui care își ghidează biserica, acelui care își învață biserica, acelui care își zidește biserica. Și dacă fratele Petrică a vorbit în dimineața aceasta despre suferința care vine din partea lui Dumnezeu și transformarea noastră prin suferință, aș vrea să vă invit pe dumneavoastră să deschideți Scriptura împreună cu mine la 1 Petru, capitolul 4, de la versetul 1. Haideți să onorăm cuvântul lui Dumnezeu și să citim acest pasaj sfânt care spune altfel Apostolul Petru, inspirat de Duhul lui Dumnezeu, spune următoarele cuvinte: astfel, dar, fiindcă Hristos a pătimit în trup, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire, căci cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul, pentru ca în vremea care mai rămâne de trăit în trup să nu mai trăiască după poftele oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu. Ajunge în adevăr că în trecut ați făcut voia neamului și ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții, în ospeți, în chefuri, în slujiri idolești neîngăduite. De aceea se miră ei că nu alergați împreună cu ei la același potop de desfrâu și vă batjocoresc, dar o să dea socoteală înainte al celui ce este gata să judece viii și morții. Căci tocmai în vederea aceasta a fost vestită Evanghelia și celor morți, pentru ca să fie judecați ca oameni în trup, dar să trăiască după Dumnezeu în Duh. Sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Fiți înțelepți, dar ca și vegheați în vederea rugăciunii. Mai presus de toate, să aveți o dragoste fierbinte unii pentru alții, căci dragostea acoperă o sumedenie de păcate. Fiți primitori de oaspeți între voi fără cârtire, ca niște buni ispravnici ai harului, felulita lui Dumnezeu, fiecare din voi să slujească altora după darul pe care l-a primit. Dacă vorbește cineva, să vorbească cuvintele lui Dumnezeu. Dacă slujește cineva, să slujească după putere pe care o dă Dumnezeu, pentru că în toate lucrurile să fie slăvit Dumnezeu prin Iisus Hristos, a căruia este slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Amin, vă rog să luați loc. Timpul nostru fuge, nu vreau să abuzez de bunătatea dumneavoastră, ținând cont că în circumstanțele în care suntem, după noi mai sunt și alții care așteaptă, dar am vrut să ne întoarcem la acest prim pasaj a capitolului 4, pe care frații deja au abordat problema aceasta în dimineața aceasta și au vorbit despre curăția prin foc. Nu vreau prin suferință, nu vreau să trec acolo, nu vreau să abordez problema aceasta pe care ei deja au atins-o, ci vreau să mă întorc la prima parte a acestui pasaj, acestui capitol, și anume de la versetul 1 la 11. Este o interesantă o situație, pentru că Apostolul Petru vorbește despre Domnul Iisus Hristos. Spune astfel, dar fiindcă Hristos a pătimit în trup. Și spunem acolo, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire. Apostolul Petru vorbește bisericii în vremurile de încercare, de cercetare, de persecuție, pentru că de când a fost ucenicul Domnului Iisus Hristos și până la moartea sa, Apostolul Petru a avut de suferit, datorită poziției lui tranșante în ce privește viața de credință. Mi-aduc aminte, de-a lungul slujirii, era un frat slujitor, un bun prieten de-a lui tata, avea o vorbă în vremea lui a slujirii, cei din părțile sângeriei îl cunosc, el avea vorba aceasta, când cineva călca pe alături, spunea, măi, nu te chinui pe tine și nu mă chinui și pe mine, că viața de credință nu înseamnă așa. Tu te chinui cu viața ta, trăiești și cu lumea, trăiești duplicitatea aceasta, te chinui pe tine, îți chinui familia, dai vina pe Dumnezeu pentru lucrurile care nu ias bine și mă chinui și pe mine că trebuie să pierd timp, mă chinui și pe mine că trebuie să stau după tine ca după un copil. Viața de credință nu este așa. De aceea, în dimineața aceasta, Apostolul Petru vine în fața bisericii și celor ce le trimite la Ierusalim epistola și le spune pretențiile, iată pretențiile celor care au suferit. Are și El, Hristos, care a suferit pentru noi și mai ales că în momentele care urmează trebuie să stăm la masa Domnului. El vine și are niște pretenții de la noi.
El care a suferit pentru noi odată pentru totdeauna. El care a luat asupra lui toate păcatele noastre. El care s-a făcut păcat pentru noi. El care a plătit pentru noi. El care a făcut din noi seminție aleasă, un neam sfânt, o preoție după sfântă voia sa. El care ne-a dat dreptul să ne numim copii al lui Dumnezeu. Are câteva pretenții de la noi. Și în primul rând, dacă ne uităm chiar în versetul 1, spune următorul lucru: astfel, dar fiindcă Hristos a pătimit în trup, înarmați-vă și voi cu același fel de ce? De gândire. Apostolul Petru spune, fraților, prima pretenție pe care are Domnul de la voi, pretenția celui ce a suferit, este să vă schimbați gândirea voastră. Dintr-o gândire firească, lumească, omenească, drăcească, într-o gândire dumnezeiască, într-o gândire după sfântă voia lui Dumnezeu. Însuși cuvântul pocăință, însuși pocăința despre care vorbeau grecii, când ei nu știau echivalentul acestei expresii a pocăinței, când grecii au căutat un cuvânt echivalent, ei au spus metanoia, adică minte nouă, o gândire nouă, o perspectivă nouă asupra lucrurilor respective, nu ceva cum ne convine nouă. Pentru că, spune Apostolul Petru, nu putem să mergem înainte în felul nostru de gândire vechi pe care le-am trecut. Pentru că lumea veche, gândirea veche, a avut valorile ei. Și vreau să vă spun ceva în dimineața aceasta. Sunt lucruri pe care le tolerăm și pentru că le tolerăm nu putem scăpa niciodată de ele. De aceea Apostolul Petru spune, trebuie să fim tranșanți în privința gândirii noastre. Trebuie, dacă Dumnezeu ne-a chemat la aceasta și ne-a spus să facem lucrul acesta, să pornească de aici, din mintea noastră. Apostolul Pavel se lupta cu lucrul acesta. El știa, pentru că la nivel de gândire se dau cele mai mari bătălii. Suntem aici în casa Domnului, suntem ca o familie și dați-mi voi să vă spun în sinceritate înaintea Domnului, nimeni dintre noi nu vrea vreodată să-i fie proiectată gândirea acolo în față și noi ceilalți să o vedem. Și mișună prin capul nostru câteodată. Ne îngrozim singuri de noi la cum putem, la cum gândim, câteodată unde ne se duc gândurile noastre. De aceea Domnul Iisus Hristos vine și spune, voi trebuie să vă înnoiți gândirea, pentru că dacă în Vechiul Testament spunea să nu prea curvești, eu vă spun, spune Mântuitorul, că dacă te uiți la o femeie și în mintea ta au început să se întâmple anumite lucruri, deja nu trebuie să te duci la locurile de desfrâu. Mintea ta, aici. De aceea Apostolul Pavel, când vorbește despre pentru gândire, spune și orice gând care vă vine în cap și orice gând care vine pătrunde mintea noastră. Și vedeți că o ia razna. Apostolul Pavel spune să-l faceți robi ascultării de... Nu-i dați voie, nu-ți dați voie să se ducă încotro, nu, stăpâniți. Pentru Apostolul Petru spune, pretenția Domnului Iisus de la noi este să pornim, pretenția lui celui ce a suferit, în primul rând, este să avem o gândire duhovnicească. Dragii mei, cu toții suntem martori la tot ce se întâmplă. La un moment dat, unul dintre frați m-a sunat și mi-a zis, așa, mai în glumă, de păstor din altă parte, când m-a văzut ce se întâmplă la Seattle, ce se întâmplă la Portland, zicea că la noi că e pristol satană, cu tot ce se întâmplă acolo, mai ales când în Portland am început să ardă scripturile și toate astea. Am avut impresia că lucrurile astea le fac nu știu cine. Nu, dați-mi voi să vă spun ceva. Am urmărit îndeaproape și am vrut să văd. Pentru mine și cea mai mare durere a mea este că cei care au fost parte la toate lucrurile acestea sunt generațiile tinere din facultăți. Ei au fost cei care au stat pe baricadă pentru că au fost și li s-au luptat și li s-a întipărit la nivel de gândire. Din cauza aceasta, nu din altă parte. Pentru că la nivel de gândire s-au dus bătălii și se duc bătălii și anumite bătălii sunt câștigate. Nu scosul copilului la școală va rezolva problema bătăliilor spirituale din viața lui sau ducerea în altă parte. El este foarte bine și este foarte, sunt de acord cu toate lucrurile acestea, dar nu trebuie să le scuzăm în felul acesta. De când mă știu, de mic, am crescut în școală unde niciodată, spunea cineva, nu pot să dau copilul la școală căci îi învață lucruri nepotrivite, îi învață despre darwinism. Fraților, eu în Moldova asta am fost din clasa 1 învățat. Dar când am venit acasă, tata a spus, la început Dumnezeu a creat cerurile și pământul. Și să ții minte, odată pentru totdeauna, pentru că Dumnezeu ne cheamă la aceasta. Profesoara mea, care eram la liceu la Arad, am stat de vorbă cu ea și la un moment așa de tainică,
ne iubea. El era bătrân, era deja la pensie, dar pentru că nu erau abia sființat liceul baptist, ea ne-a chemat și a zis, măi moldovenilor, vreau să stau un pic de vorbă cu voi. Și zice, cel mai greu test a fost când era învățător de biologie, zice, m-am dus în comisia respectivă și toți erau comuniști, știau că eu sunt fată de pocăiți și trebuiam să dau examenul și m-am dus în fața lor și atunci ce n-am vrut să-mi pice, aia mi-a picat. Și mi-a picat despre tot ce înseamnă evoluționism. Acum, conform școlii, trebuiam să dau examenul și am început să vorbesc despre tot ce a fost și mă gândeam eu cum erau la noi 5 baluri, când dă și ei un 3 de trecere la facultate. N-am fost foarte încântat de ceea ce mi-au făcut, dar pentru că am vrut să trec testul, ziceam dat. La un moment dat, șeful comisiei, care era un om foarte bine cunoscut și pentru poziția lui radicală, a spus, ok, Lulușa, tu până acum ai spus poziția cărții, acum vrem să știm poziția ta. Și am zis, am înțeles, gata, examenul e picat. Zice, și cu toată puterea care am avut, am spus, eu cred că Dumnezeu a creat toate lucrurile după sfântă voia sa într-o bună armonie. Eu cred că Dumnezeu a creat omul și l-a pus coroana creațiunii și toate animalele despre care învățăm toate astea, Dumnezeu le-a pus ca să fie supuse și plantele și tot ce este. Eu cred că atâția oameni au experimentat niște lucruri, nu ca să dovedească existența lui Dumnezeu sau neexistența lui Dumnezeu, ci încearcă să descopere lucruri pe care Dumnezeu deja le-a creat și în descoperirile pe care oamenii le-au făcut, l-au găsit pe Dumnezeu. Și el a zis, destul, bravo, ai notă maximă, pentru curaj. Câteodată avem nevoie de lucrul acesta. Noi credem că vremurile care sunt, oamenii vor numai ce aud de la televiziune sau de la computer. Nu, fraților, sunt oameni care vor sinceritate și o vor de la noi. Iar dacă noi ne potrivim chipului veacului acestuia, nu vom putea niciodată să facem față. Apostolul Pavel scria celor din Roma, să vă prefaceți prin noirea minții voastre, ca să deosebiți bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Asta este pretenția Domnului. Asta spune Apostolul Petru. Fraților, cât am stat lângă El și mintea mea lumească, am judecat pe Domnul după mintea mea de atunci, când El a spus înapoi a mea Satanul. Nu că am fost satana eu, nu că diavolul mi-a cuprins mintea, ci mintea mea era mintea societății de atunci, pentru că eu gândeam lumește. De-aia Domnul Iisus Hristos o trebuie să mă oprească, căci gândurile tale, gândurile acestea lumești, nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Nu se poate în felul acesta. O altă pretenție pe care o are Domnul, și Apostolul Petru spune în capitolul 4, versetul 1, căci cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul. Un alt aspect al vieții de credință sunt bătăliile pe care le ducem noi de zi cu zi în lumina cuvântului sfânt de a ne trăi viața. Este ca umblarea. Este ca și copilul cel mic care ne pornim micuți, facem primii pași, firavi, avem pretenții să mergem, vrem așa, avem impresia că toți care se învârt în jurul nostru și noi suntem în cărucior, dacă ne-ar da drumul de acolo, noi am face și ne-am duce și constatăm că atunci când ajungem, cădem. La mine băieți au fost mai măricei și mi-aduc aminte odată o femeie care a vrut să mă ajute, că eu, Mihaela, cu 2 copii în braț, am coborât în autobuz, l-a luat pe Raul și l-a văzut că e mai mare, o crezut că el știe să meargă și l-a luat de mână și mi l-a pus în stradă și bum, în mijlocul străzii, mai bine că nu l-a călcat o mașină. Da, s-ar putea ca lucrurile astea să crea, dintr-o parte să vezi să ai pretenția că omul ăla vine la biserică, să duce la biserică, omul ăsta este un om de atâta timp frecventează biserica, la trup pare normal, pare mare și ar trebui să fie. Știți, Apostolul Pavel la un moment dat scrie unei biserici și zice, fraților, știți ce este interesant? Mă mir că ar fi trebuit să vin la voi să vorbesc despre lucruri mai serioase, mai însemnate, lucruri mai deosebite, dar constat de fiecare dată când vin la voi, vorbesc tot lucruri cele începătoare, ba una, ba alta, că viața voastră îi un pas, doi, bum, un pas, doi, bum, tot cădeți. Apostolul Petru spune, fraților, Hristos asta vrea de la noi. Este ca pe zi ce trecem în experiența noastră cu Dumnezeu, de a-L cunoaște tot mai mult de El, de a-L trăi mai mult cu ei, să ne dea puterea să ne întărească picioarele slăbănogite, că așa spune epistola către evrei, ca să croim și noi ce?
cărări drepte pe care cei care vin de urma noastră și șchiopătează să le poată urma. Pentru asta ne-a chemat Dumnezeu, pentru asta vrea Domnul de la noi. Statutul acesta de credincios, să nu venim la începător, ci să trăim pe zi ce trece tot mai mult în apropierea noastră. Da, iubiții mei, sunt lucruri care se întâmplă, sunt accidente în viața noastră, nu le excludem, dar ideea nu ne facem mod de viață. Nu ne facem mod de viață în felul de a fi, n-am știut că așa o să fie. Știți, ca și bătrâna care era o soră în vârstă, care a auzit că predicatul a predicat și a zis, dacă aveți credință ca un grăunte de muștar, Dumnezeu poate să poruncească muntelui să mute, să arunce în mare și el să va arunca. Și ea săraca, ca să treacă la adunare, trebuia să treacă peste un deal. Și să ruga, Doamne Iisuse, te rog frumos, fă ca să se mute dealul ăsta, că așa ne-a învățat păstorul la biserică. Și cu ochii era așa închis, unul deschis, și când o deschis ochii, așa și m-am gândit, dealul tot era acolo. Și a venit la biserică, la păstor și a zis, poate, frate păstor, păi n-ați spus dumneavoastră, păi bune, și soră, poate că ar mai trebui să insistați în ce privește credința dumneavoastră, în rugăciunile dumneavoastră și Dumnezeu, după sfânt planul Său, poate să facă lucrul acesta. O săptămână următoare, sora pe genunchi, post și rugăciune, a zis, Doamne, nu pentru altceva, nu ca să mă învinuiesc păstorul că m-a învățat ceva care nu are credință, ci vreau personal să experimentez ceva cu Tine, Doamne. Dacă Tu cu adevărat, prin cuvântul Tău, asta este certitudinea a credinței, Doamne, vreau semnul ăsta în viața mea. Și a deschis ochii. La ușa ei au bătut două persoane cu cască în cap și a zis, dumneavoastră, sunteți aici proprietar acasă? Da, zice, sunt proprietar acasă. Doamne, avem nevoie de o semnătură din partea dumneavoastră pentru că intenționăm să facem autostradă și vrem dealul ăsta să-l radim, așa să facem drept. O minune, o discuție, o încercare, o ispită câteodată poate fi, poate o poveste. Dar pentru cineva a fost o certitudine că Dumnezeu ascultă. În viața noastră de zi cu zi, Dumnezeu ne cheamă prin cuvântul Său să o rupem. Să o rupem cu lumea veche. Păcatul care ne înfășoară așa de ușor, lesne, spune cuvântul Dumnezeu. Ne înfășoară așa de ușor. Nici măcar nu suntem atenți și nici măcar nu băgăm de seamă când suntem deja în mreaja lui. Atunci când Iona era aruncat și se ducea la fund, el scria în unul dintre psalmi, mi se împletea deja papura în jurul meu. N-am ajuns eu la fundul apei și deja eram împletit. Dumnezeu ne cheamă să trăim viața noastră de biruință cu El în fiecare zi. Să o rupem cu ce era vechi. Să o rupem cu ce era păcătos în viața noastră. Pentru că lucrurile care nu le omori, spunea cineva, făcând o aluzie la cele care ne luptăm în trupul nostru, ele nu te vor lăsa mai târziu să trăiești pe tine. Sunt lucruri de care trebuie să ne debarasăm și anumite aspecte cu o operație făcută, curățate prin foc. Haideți, aceasta este pretenția, nimic altceva. Nu alta vrea Domnul de la noi. Nu altă pretenție vine Petru, spune învățături înalte sau altceva. Și așa asta vrea Domnul de la noi. Să o rupem cu ce era păcat. Și al treilea lucru, și cu asta aș vrea să închei, pentru că suntem deja suntem la masa Domnului. Ne uităm la versetul 3 și îmi spune Apostolul Petru, ajunge în adevăr că în trecut ați făcut voia neamurilor și ați trăit în desfrânări, destrăbălări, tot felul de mizerii, tot felul de lucruri acesta. Al treilea lucru foarte important, a treia pretenție a celui ce a suferit pentru noi este să trăim după voia lui Dumnezeu. Oamenii se vor mira, oamenii vor pune tot felul de întrebări, oamenii vor întreba de ce nu facem lucrul acesta. Și chiar nu mai faci? Aduceți-vă aminte cei care ați trăit în prietenii, în legături, în cumătrii, în cumătri, în neamuri, în naș. La un moment dat când a ajuns vremea să vă întoarceți la Domnul, care au fost discuțiile lor? Cum oamenii au discutat cu dumneavoastră? V-au privit cu prietenie? Nu. Le-ați devenit dușmani. Le-ați făcut ceva? Nu! Nu le-ați făcut nimica. Ba din contră, atunci când l-ai cunoscut pe Hristos, ai vrut să fii mai aproape de ei ca să le fii un exemplu. E adevărat sau nu? Ai vrut să fii mai aproape, să le fie o mărturie curată. Ai vrut să le fie aproape ca să le poți atrage către Hristos. Asta este chemarea. Modul lor în care te-au tratat a fost cu totul și cu totul diferit. Le-ai devenit vrăjmaș? N-am ce sta de vorbă cu tine. M-ai trădat, n-ai trădat. În ce consta trădarea lor? Nu pentru că le-ai făcut ceva personal. Problema era pentru că drumul tău, starea ta, calea ta s-a oprit de la desfrum care ai mers altădată. Nu le vine a crede. Cum? Noi stăm la băut și tu nu bei.
Cum noi mergem încolo și tu nu mergi. Noi gândim așa și tu nu mai gândești ca noi. Nu mai găsești plăcere în glumele noastre porcoase, de altă dată unii ne desfătam cu toții. Nu mai găsești plăcere în petrecerile noastre în care picam morți pe sub masă, ne duceam și a doua zi ne durea capul și povesteam cu atâta fală cât grozavi am fost ei la discotecă. Nu că ne plăcea băutura, ci pentru că eram fală în sat să vii țapă în debat de la discotecă. Nu pentru că eram mare băutor, ci era o fală să te vorbească cineva că te-o găsit dormind sub un gard. Băi, și ai cu ce povesti într-un cer de oameni ca și tine. Și ceva s-a schimbat. Ceva s-a schimbat. Dumnezeu a schimbat mintea ta. Ai hotărât în inima ta și îți dai toată serința să nu mai trăiești datorită păcatului. Și ai rupt-o cu păcatul. Te-ai pomenit cu atâția dușmani în viața ta. De ce? Nu pentru că le-ai făcut ceva, ci pentru că ai hotărât să trăiești pe voia lui Dumnezeu. Se vor ridica părinți, dacă ești copil, împotriva ta și îți vor spune că nu meriți. Se vor ridica copiii împotriva părintelui și îți vor spune că nu vor să te mai recunoască ca părinte. Se vor răscula cumnați, cumnate, frați, surori, prieteni apropiați, cumătri sau altceva de genul acesta. Și îți vor spune că nu mai vor să aibă de-a face cu tine. Nu pentru că le-ai făcut ceva. Simplu, pentru că ai ales să trăiești după voia lui Dumnezeu. Dar dați-mi voi să vă spun ceva în dimineața aceasta. Acestea sunt pretențiile celui ce a suferit pentru noi. Și merită din toată inima să le trăiești. Și merită din toată inima să împlinești aceste pretenții, pentru că la sfârșit de cale, într-o lume tulbure și nebună, într-o lume care nu are o garanție și nu are o stabilitate, Hristos promite ceva. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovorați, și eu vă voi da odihnă pentru sufletele voastre. Luați jugul meu, luați jugul meu asupra voastră, căci jugul meu este bun și sarcina mea este ușoară. Parcă așa când închid ochii îl văd pe Mântuitorul, spunând de fiecare dată și arătând în palmele lui străpunse, vină la mine, Pavel. În ciuda circumstanțelor, situațiilor prin care treci, vină la mine și eu îți voi da odihna de care ai nevoie. Amin? Haideți să ne ridicăm, să stăm înaintea Domnului, să ne apropiem de masa Domnului. Aș vrea să ne invit pe fratele Leonia ca să vină să împlinim acest act al cinei Domnului înaintea bisericii și vom deschide la Corinteni, capitolul 11, unde Apostolul Pavel spune că ce am primit de la Domnul ce v-am învățat, și anume că Domnul Iisus, în noaptea în care a fost vândut, a luat o pâine și după ce a binecuvântat-o, a frânt-o, a dat-o ucenicilor zicând, luați, mâncați. Acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți lua din el. Tot astfel, după cină, a luat paharul și a zis, acest pahar este legământul cel nou în sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el, pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta sau beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni El. Amin. Amin. Haideți să stăm cu toți înaintea Domnului, să cerem binecuvântarea pentru acest mod, chiar dacă vreme de pandemie, de a pomeni patimile și suferințele Domnului Iisus Hristos. Am să rog fratele Leonia să roage pentru pâine, pentru simbolul trupului zdrobit, iar eu mai voi ruga pentru rodul viței ca simbol al sângelui vărsat, iar frații diaconi îi rog să ne dea o mână de ajutor în împărțirea mesei Domnului. Haideți să ne rugăm. O, Tată, venim înaintea Ta cu o mare bucurie în dimineața aceasta. Slăvit să fii, Doamne! Să-ți mulțumim că cei ce ne stă în față ne amintește despre o biruință totală. Tu, Iisus, ai biruit moartea. Mulțumim! Și Tu ești viu în veci de veci. Tu, Tată, ai dăruit putere ca El să rămână credincios făcând voia Ta, văzând cei ce ai făcut Tu, să facă și El. Și acest lucru să ne însoțească și pe noi în fiecare zi. Această pâine simbolizează viață, căci El este pâinea vieții. Și omul nu va trăi numai cu pâine în fiecare zi, ci cu orice cuvânt care iese din gura Ta, Tată. Eu îți mulțumesc pentru cuvântul Tău care are putere, are valoare. Vreau să-ți mulțumesc din toată inima că Tu ești stăpânul întregului univers, Tată. Nu diavolul are putere,
Nu El este stăpânul acestui pământ. Tu l-ai creat, Tată. Tu l-ai încredințat Fiului Tău prea iubit și Duhului Sfânt. Și nouă ne-ai încredințat lucrarea Ta pe acest pământ. Noi suntem mădularele Tale. Noi suntem un singur trup. Noi suntem aceia care avem gură să vorbim. Și Tu ne-ai lăsat ca noi să vorbim. Nu Tu ești un Dumnezeu în trup aici pe acest pământ. Tu ești un Duh. Și noi suntem în trup și în Duh și în suflet. Și Tu ești cel care vorbești prin noi. Și doresc în dimineața aceasta să faci o cercetare, să ne apropiem de Tine și să înțelegem bine voia Ta, cea bună, plăcută și desăvârșită. Amin. Da. Tată iubit, mulțumim așa de mult pentru dimineața aceasta. Mulțumim pentru cuvântul Tău. Mulțumim pentru că Tu ne chemi la masă cu Tine. Și așa cum Te-am rugat și pentru pâine, ca simbol al trupului zdrobit, Te rugăm și pentru rodul viței, ca simbol al sângelui vărsat. Amin. În primul rând Te rugăm să-L sfințești, Doamne, să sfințești ființele noastre, să ne transformi, Doamne, ca într-un chip vrednic să ne putem apropia de masa Ta. Amin. Te rog atunci când vom lua din acest rod al viței, încă o dată să ne cercetăm în lumina cuvântă sfântă a cuvântului Tău, ca să vedem starea noastră în comparație cu ceea ce ai făcut Tu pentru noi. Doamne, Te rugăm să ne ajuți ca și în dimineața aceasta să vedem și să înțelegem și să ne punem întrebarea dacă prețuim la adevărata valoare sângele Tău vărsat. În numele Domnului Iisus Hristos, noi îți mulțumim pentru aceasta și îți mulțumim pentru dragostea Ta care ne înconjori. Ajută-ne să împărțim între noi în pace, în bucurie, formând un singur trup, a cărui cap ești Tu, Hristosul, și îți mulțumim. Amin. Amin. Vă rog să luați loc de masa Domnului, să pot apropia toți cei care au făcut legământ cu Domnul Iisus în apa botezului, iar în urma cercetării personale să se înfribe. Haideți să cântăm o cântare, timp în care vom împărtăși. Haideți să cântăm cântarea Pe un deal departe. Pe un deal departe stă o cruce veche, ca un semn al suferințelor. Și iubesc eu crucea, unde Sfântul Iisus muri ca
În noaptea în care a fost vândut, Domnul Iisus a luat o pâine și după ce a binecuvântat-o, a frânt-o, a dat-o ucenicilor zicând, luați, mâncați, acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți lua din el. Amin. Tot astfel, după cină, a luat paharul și a zis, acest pahar este legământul cel nou în sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el, pentru că ori de câte ori luați din pâinea aceasta sau beți din paharul Domnului în chip nevrednic, veți fi vinovați de trupul și sângele Domnului Iisus. De aceea oricine mănâncă și bea, își mănâncă beau sânda lui însuși. De aceea fiecare să se cerceteze pe sine însuși. În noaptea în care a fost vândut, Domnul Iisus a luat un pahar, l-a dat ucenicilor zicând, luați, beți tot din el. Amin. Amin. Haideți să ne ridicăm cu toți înaintea Domnului și cu frații și surori care au fost părtași la masa Domnului să închem serviciul de închinare prin rugăciuni de mulțumire. Amin. Mulțumesc, Doamne, pentru ziua aceasta, Doamne, în care putem să fim în casa Ta, mulțumim, Doamne, pentru promisiunile Tale, Doamne, pentru legământul acesta care a creat între noi. Fii slăvit pentru toate în veci. Amin. Doamne Iisus, eu îți mulțumesc pentru că am simțit prezența Ta astăzi când am putut, pentru că să-mi aduc aminte de suferințele Tale și moartea Ta pe cruce. Așa sunt la partea mele. Amin. Amin. Doamne, îți mulțumim pentru jertfa Ta, îți mulțumim prin iubire, îți mulțumim pentru copiii Tăi, prin jertfa Ta Golgota. Fiul nostru și glorificat. Amin. Amin. Doamne, Tu ești sfânt și curat și prin sângele Tău suntem înalțiți și Mulțumim. Amin. Amin. Tată Sfânt care sunt cerul, îți mulțumesc de mult că ne iubești, Amin, și mulțumesc pentru jertfa Ta pe cruce pentru noi. Amin. Amin. Pentru sângele vărsat, pentru viața mea, Doamne, pentru păcatele mele, îți mulțumesc, Doamne, că Tu ai fost înțelegit ce păcate, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne. Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui din cer și părtășia Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi toți, de acum și până în veci de veci. Amin. Cu pacea Domnului, biserica este liberă, fiți binecuvântați de Domnul.